Salutare tuturor! Iată am revenit, așa cum o facem de obicei în fiecare luni, cu un rezumat al săptămânii anterioare, și anume 22-28 februarie, un rezumat al fronturilor din Ucraina, al pierderilor rusești, al pierderilor de echipamente rusești, al avansurilor rusești sau avansurilor ucrainene. Săptămâna 22-28 februarie 2026 a marcat un moment simbolic și tensionat în evoluția conflictului, suprapunându-se cu împlinirea a 4 ani de la invazia pe scară largă a Rusiei, 24 februarie 2022, așa cum știm. Perioada a fost caracterizată de o intensificare a atacurilor asupra infrastructurii critice, progrese tactice pe linia frontului și o activitate diplomatică susținută în încercarea de a stabili baze pentru negocierile de pace. Pe front, evoluția și situația militară susțin că confruntările au rămas deosebit de violente, ambele părți căutând să obțină avantaje înainte de o posibilă ofensivă de primăvară. Ofensiva rusească, mai ales în regiunile Sumă, zona tactică Kostiantynivka-Druzhivka, lângă Pokrov și în vestul regiunii Zaporojie, au noi tipuri de drone rusești, prezintă noi inovații rusești cu fibră optică, care a ajuns pentru prima dată la marginea orașului Kharkiv pe 25 februarie. Contraatacurile ucrainene, care au reușit să elibereze aproximativ 200 de kilometri pătrați în direcțiile Novopavlivka, Oleksandriivka și Uliaipole, în cursul lunii februarie, menținând presiunea prin contraatacuri locale. Au apărut pe front noi unități tehnologice. Rusia a început să desfășoare elemente din unități militare nou reformate în direcția Kupiansk. Totodată, eforturile Ucrainei de a bloca accesul forțelor ruse la terminalele Starlink au continuat să perturbe operațiunile rusești cu drone. De asemenea, există atacuri asupra infrastructurii și energiei. În noaptea de 25 spre 26 februarie, Rusia a lansat un atac masiv cu rachete și drone, vizând în special infrastructura energetică. În regiunea Odessa au fost lovite facilități portuare, depozite și containere cu alimente. Regiunile Kharkiv și Chernigov, facilitățile de producție și stocare a gazelor naturale au fost atacate timp de 2 zile consecutiv. În Zaporojie, o încetare a focului localizată a fost convenită pentru a permite reparații la liniile de înaltă tensiune care deservesc centrala nucleară Zaporojie, aflată sub control rusesc. Contextul diplomatic la împlinirea acestor 4 ani de război a fost marcată de declarații politice majore. Zelenski, pe 24 februarie, a reafirmat că Rusia nu a reușit să înfrângă Ucraina, țara păstrându-și suveranitatea. De asemenea, există negocieri sub mediere SUA la Geneva și urmează una la Abu Dhabi, dacă va mai urma, din cauza că, așa cum am văzut, există un conflict major în acea zonă a Orientului Mijlociu. Parlamentul European a adoptat o rezoluție pe 24 februarie, reafirmând sprijinul pentru Ucraina, în timp ce drapelul ucrainean a fost ridicat oficial în fața sediului Serviciului European de Acțiune Externă din Bruxelles. Costul umanitar continuă să crească, cu o estimare de peste 56.000 de victime civile în total până la această dată. Aproximativ 10,8 milioane de persoane au nevoie în acest moment de asistență umanitară. ONU estimează costuri de recuperare și reconstrucție de 590 de miliarde de dolari pe un orizont de 10 ani pentru Ucraina. Ucraina rămâne una dintre cele mai minate țări din lume, cu un sfert din teritoriu posibil contaminat. Și trecem la estimarea pierderilor rusești în această perioadă, în ultima săptămână, 22-28 februarie. 7200 de militari, cu o medie zilnică ridicată de peste 900 de militari din cauza asalturilor rusești din regiunea Donetsk. 45-55 de tancuri, în principal pierdute în zonele minate din Pokrovsk, 110-130 de blindate de luptă. Rata mare de pierderi reflectă utilizarea intensă a transportoarelor pentru infanterie.
Sistemele de artilerie rusești au suferit pierderi de 180-210 piese. Ucraina a prioritizat vânătoarea de artilerie folosind drone FPV cu rază lungă. Dronele rusești Shahed sau Orlan, este vorba despre 350 de astfel de drone, include și cele doborâte în atacul masiv din 25-26 februarie. De asemenea, ucrainenii au reușit să distrugă, mai bine zis, și 6 sisteme antiaeriene, lovituri punctuale asupra sistemelor rusești Pantsir și Buk în spatele frontului. În această perioadă, rușii au avut niște câștiguri teritoriale destul de nesemnificative. Rusia a aplicat o strategie de presiune constantă pe mai multe direcții, simultan, pentru a dispersa rezervele ucrainene. În sectorul Pokrov-Skurahove, acesta a rămas punctul central al ofensivei rusești. S-au înregistrat câștiguri de aproximativ 15 km pătrați, 12-15 km pătrați, prin capturarea unor poziții fortificate la periferia unor localități mici și avansarea de-a lungul liniilor de cale ferată. Axa Kupiansk-Lăman, după lupte grele, forțele ruse au ocupat aproximativ 8 km pătrați de teritoriu și mai ales o pădure și au stabilit un cap de pod mai solid pe malul estic al râului Oschil în anumite sectoare. În regiunea Zaporojie, câștiguri marginale estimate la 3 până la 5 km pătrați în încercarea de a netezi linia frontului în jurul localității Robotâne. Bilanț teritorial total, în săptămâna 22-28 februarie, Rusia a ocupat un teritoriu de aproximativ 25-30 de km pătrați, deși are o suprafață mică în contextul întregii țări. Importanța tactică este mare deoarece vizează noduri logistice cheie. Analiza eficienței cost versus câștig. Analizând raportul dintre pierderi și teritoriu, situația de pe front arată astfel. Prețul teritoriului pentru fiecare kilometru pătrat ocupat de ruși în această săptămână, Rusia a pierdut aproximativ 230-250 de militari și circa 5-6 vehicule blindate. Există o stagnare în nord, în ciuda utilizării noilor drone cu fibră optică. Lângă Harkiv, linia frontului rămâne acolo mai ales neschimbată, atacurile fiind mai degrabă de hărțuire decât de ocupare. Se remarcă o epuizare a resurselor. Experții militari notează că, deși Rusia continuă să avanseze, ritmul este lent, iar calitatea echipamentelor scoase din depozite, modelele mai vechi, scade vizibil față de începutul iernii. O să dăm un ochi să vedem și ce s-a întâmplat în războiul din Orientul Mijlociu. Hezbollah s-a alăturat războiului dintre SUA, Israel și Iran și a deschis focul asupra nordului Israelului. Avem în aceste imagini foarte sugestiv acest tir cu rachete, da, din partea celor de la Hezbollah și ele n-apucă să zboare, să se lanseze, că deja sunt distruse. Deci am înțeles, Maxim David, de la un specialist militar, un fost militar din armata israeliană care în acest moment locuiește în România, de origine este român, da, ca să zic așa, evreu român, explica că în 2-3 minute de la momentul în care lansatoarele de rachete iraniene încearcă să ia poziții pentru a ataca, deja sunt neutralizate. Este un succes foarte, foarte mare. Un succes tehnologic al armatei israeliene. Dar dăm un ochi să vedem și dronele de atac cu rază lungă de acțiune ucrainene FP-1-2, surprinse în obiectiv deasupra Novorosîskului. În prezent există o activitate intensă de apărare aeriană în Novorosîsk, încă luptând cu dronele de atac ucrainene care se apropie. Hai să vedem despre ce e vorba. Este o dronă de tip Lyuti, zic eu, da, din această imagine, care a fost surprinsă în Novorosîsk. De asemenea, există o veste bună din Ucraina. Un depozit de petrol a luat foc în Makivka după un atac
ucrainean cu drone și știm că în Makiivka, o suburbie a orașului Donetsk, aflată temporar sub ocupație rusească, un depozit de petrol a luat foc după un atac cu drone efectuat de către forțele de apărare ale Ucrainei. Canalul Supernova de Telegram a raportat incidentul și a publicat o înregistrare video de la fața locului. Lovitura a avut loc în noaptea de 1 martie. Cu puțin timp înainte, locuitorii au raportat că au văzut drone zburând deasupra orașului. Hai să vedem și noi despre ce este vorba. Vedem în depărtare cum arde acest depozit rusesc de petrol precum o torță, însoțit fiind de comentariile unui locuitor din acea zonă. Iată, discutăm și despre ziua 1468 a războiului din Ucraina. La data de 2 martie, rușii au pierdut 960 de militari, deci o medie cu cea care v-am prezentat-o mai înainte, medie săptămânală, 4 tancuri, 3 vehicule blindate de luptă, 74 de piese de artilerie, 3 lansatoare de rachete, 5 mijloace de apărare antiaeriană, record, de mult nu au mai pierdut rușii așa de multe într-o singură zi, ucrainenii reușind să doboare 1810 drone rusești. Și dăm un ochi să vedem și hărțile celor de la Deep State în perioada 21-28, să vedem cum apar ele pe hărți, aceste avansuri rusești. Vedem că în Herson n-au existat avansuri rusești în ultima săptămână. În Zaporojie, dacă dăm un ochi, observăm că în regiunea Huliaipole doar s-a mărit puțin zona gri, frontul fiind foarte, foarte stabil în această zonă, ucrainenii reușind în luna trecută să elibereze o bună parte din acest teritoriu și dacă mergem mai la nord către Dniepropetrovsk, aici știm că de la începutul lunii ucrainenii au reușit să elibereze foarte mult teritoriu, așa cum se poate observa, de la data de 1 februarie până în 28 februarie, suntem în 28 februarie, ăsta este 1 februarie, vedem Dniepropetrovsk, vedem că ucrainenii au reușit să elibereze niște teritorii importante în această zonă, în Ivanivka. Din păcate, în zona Pokrovsk-Mârnograv, rușii au reușit să ducă o ofensivă destul de puternică și au reușit să ocupe niște zone foarte importante în această zonă. Ceasov, iar așa cum se observă în ultima săptămână, au existat niște evoluții ale fronturilor în favoarea rușilor la nord de Ceasov, iar așa cum se poate observa din această imagine, da? Aici suntem în 21 și în 28 vedem modificări ale fronturilor, dar nu esențiale, din fericire. În regiunea Kupianskului lucrurile au rămas neschimbate în ultima săptămână. Raportat la ultima lună, observăm că ucrainenii au reușit să mai elibereze o bună parte din Kupiansk. Dacă mărim așa la scara de 1 km, observăm că de la începutul lunii până acum la final, ucrainenii au reușit să elibereze vreo 2-3 km pătrați în această zonă. Mai la nord, în regiunea Harkiv, observăm că în ultima săptămână n-au existat modificări esențiale ale fronturilor în viziunea analiștilor Deep State, iar în regiunea Sumă-Kursk observăm de asemenea un front destul de stabil, așa cum se observă din această imagine. Și cu acest ultim detaliu închei materialul nostru de astăzi cu îndemnul: dacă ați găsit informații utile în acest videoclip, nu ezitați să-l distribuiți pentru a ajunge la cât mai multă lume. Mulțumesc mult!